Salutare tuturor și bine mă regăsit la un nou video de Roblox. Azi nu singur, Ion nu știu unde, o rulit cu talpa. Azi sunt și eu, Gabița. Dacă o țineți minte, dacă o țineți minte de la Murder Mystery 2. Asta e pe gratis. Așa, astăzi ne vom juca Midnight Tacos. Dacă azi n-aș ne căcăm pe noi, apă noi chic. Oi, chip. Dar asta nu e așa. Da, chiar, nu-i strașnic, dar ne căcăm o leacă. Oh, și nu-i bun. Bună, doamne, băi. Eu alea ca stâng muzonul că la dânși n-a să audă. Ok, prieteni? Oi, muzonule, închide-te! Stai, ok, vină încoa, unde ești? Gata, prieteni, m-au auzit? Asta sunt eu, salut la toți. Dar eu am skin Hai Romania. Hai, vină încoa. La două. Du-te la telefon. Gata. Hai, du-te la telefon. Gata, eu gata. Na. Intră. Na, piața, na. E că vin în partea asta. Na, pe armuta, na. Patru, asta. Nu, какой садьбу. А муж facem midnight. Садьбу. Da, noi ne-am transformat în taco. De la namune. De la Trimite namune. la agvarul și De la namune. era tare strașnic. Ne porci. Пеши. Ne purceliu și Pepa. Hai, ты не Da, procent de aici. Cam 400. Eu am 500. Eu am cu 7. 754. La mine e 681. Tu prima, короче, sunt. Din păcate. 6, 7. Trebuie să aștepți play-ul și ala. 6, 7. Când aștept și la mine 6, 7. 6, 7. Ok, hai, încă o leacă. 6, 6. Breakling. Breaking news. Facem borș. Так и сплынь, все. Mergem cu bebica. Mamunea, ai bumbunică. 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 6, 7. Ты дал гадости? Dacă las că avem aici. Все. Гадости. Uite la mâine, dă așa la Două. câine și ala la margine, să nu se ducă după... Așa să nu te duci după apa, Nicoleta. Na Cine piernă, înăuntru? Hai du-te la piernă. Hai du-te la piernă, te iau piernă. Ia piernă, ia. Ia uite la piernă. Hai du-te la piernă acolo la cocoi. Da. E seama să cad. Ne mă leag de cameră? Nu cad. Camera să mă bag. Salut. Aș stâng. Trebuie să deschidem. Aici este. Serviciile. Ai, Nicol, să nu m-am apucat de cur. Bravo, fata, că te-a pus. Da, este complet. Gata, am deschis parcă. Ой, și nu este. Eu este studiam eu. Ai, ok. Mandarina e mea. E ca așa. Vreau bucată de carne. Nu, taco cu carne și Sodă. Dar ce sodă? sodă. Asta înseamnă tipa soc. Swag Unde soda. se pun soda?
nici acum. Eu dau un gunoi să iei. Da chiar. Dar unde să-ți pun eu soda? Ah, poate că așa trebuie. Go. Acum o să vă ia uite partea Ia de să ai la de bani. Dă bani. Cine? Ce-ți facem? Nici eu nu înțeleg. Cât am luat? Trebuie să punem pe hârtie. Ei, parcă. Și vrați, domnule, n-a crapă. Crapă, curmă. Lasă eu leac aici. E mai mare decât capul lui așa oarma asta. Taco. Uite acum. Da crapă, uei! Dar ce să-i fac? Cum ți-o dau? Caroci, uei, midnight-ule. Mă duc acasă. Mați, stick, taco and soda. Dar ți-am luat soda, ți-am luat de asta așa mâine. Și eu fac. Gabi, că poate trebuie să-i o punem acasă, să-i o ducem pe livrare. Aici? Nu știu. O, la capitol mai mare ca tine. Eu, ia, brati, sestra, самые милые. Bro, nu înțeleg nimic. Ia stai. O, asta să mănânc eu după asta. Ce trebuie să fac? Ia mă, poate trebuie să apeși cumva să dai. Dar tu de la mort, că voi să mai mari ca tine. Dar poate steak, taco. Apoi de o steak am luat. Prima e cu steak. De unde știi steak? Am citit. Stache, Nike, Vaite. Da, eu nu înțeleg și eu. ce să apăs. Jumpscare. Bro, friends, noi vom ieși, iertați-mă de asta, dar nu știu ce să facem. Da. Punem pauză, căutăm altă joacă. Deci, căcat de trebuie. Friends, am intrat în joaca asta tot un midnight. Dacă nu înțelegem și aici, închidem video-ul. Vin aici, la 2. Vin la 2. ce-am făcut? Cum să ies? Vin la 2. Cum să ies? Reset. Dar cum să ies? Cum să ies? Dar tu unde ești, măcar? Mă vezi? Nu. De acolo e... Eu nu sunt pe server? Sunt pe server? Nu. Scuzați, voi ieși și voi intra? A intrat Aurora. După mine. 99, vrei? Bună seara, Barosani, am intrat în joaca 99 de noapte în pădure. Dar nu m-a convenit un copil italian. Ma questa è la mia cugina. Gabi, grăiește, te rog, și pe limba română. Ma non è la mia... Come si dice? Gabi, Ho dimenticato. cuite oi. Ma vai, prendete il legno. Prendete il legno. Io taglio 2. Sì, prendi il legno perché ci serve. Pringurindo, pringurindo, pringuhuhuhuhu. No, mettila al fuoco adesso. Huhuheho, singere greng.
ci ho trovato delle sedie. Ringa, nu înțeleg nică. Ca în Grecia. Ehe, password, debilule. Sì, ho trovato una ascia più buona. Hey, happy bonna. Happy birthday to you. No hide likes you. Lola, Vlado non capisce niente che parliamo noi. Ehi, vabbè. Happy birthday to you. No hide likes you. Ci serve ancora un po'. Cosa? Ci serve ancora un po' per fare il fuoco. Vai! Fager hoho. Și înțeleg eu din limba asta. E cacaliană. Ori cum se numește? Înțeleană. Junglă. Uai, junglă. Eu am venit în junglă. Eu sunt Tarzan. Uai, și Gabi cine este? Gabi cine este? Mama, năcă lupul. Cucubau. Cucubau. Gabi, eu sunt Tarzan. Și mie mă mănâncă lup. Gabi, eu sunt Tarzan. Ajutor. Eu sunt Tarzan. Ci serve un piede di... Trovato pelliccia di lupo. A me mi serve... Sì. No, ehi, Brată, slăr, brea, Gabi, vii cu murmur, mine la asta este cochin. murmura. Da, eu deschid Lola, aici. puoi venire a prendere il cibo dal bambino? Bambino? Bombierul tractorino, da? acum nu. Ok, vabbè. De ce bombardierul crocodilo? Gabi, și limba grea asta cu la chineză? Uai! Tu viață scoți, debilul ăsta. Gabi! Uite! Sì? Ti va bene questa cosa che ho fatto? Cosa? Ma cosa hai fatto? Vieni, Gata, Gabi. Aspetta che apri prendo... la porta. Cosa? Aspetta che prendo il bambino e vengo. Bambino e vengo. Sì, una canistra. Ma dopo puoi venire a prendere il cibo? Ma cosa? Ma cosa? Ehi, Ma cosa? Guarda che è impossibile aici. Ma perché hai fatto quello? Ma no, perché hai uite che fatto? ho fatto. Perché? Gabi, io ho pus questa a tua nascondi. Ma... è bene. Gabi, gata, noi ieșim acasă. Aspetta, vabbè. Haideți să deschide ușa, măcar. Poi carapuzzole. Mi serve un piede di coniglio. Gata, am plecat acasă. Io non però, știi ce am eu? Bye, bye, la revedere, chat.